domnule director. Bună ziua! Mă numesc Alexandra Georgescu și sunt clasa a 6-a. Particip la proiectul Vacanța. Vă rugăm să ne acordați câteva minute din timpul dumneavoastră prețios. Cea mai mare plăcere. Vă mulțumim. Ce strategii de marketing ați ales pentru a promova acest loc turistic? Hergelia Judăria, în primul rând, este un obiectiv economic al Comunei Sperișorul și vrem să-l promovăm și ca obiectiv turistic. Pentru aceasta noi am făcut un program prin care dorim să inițiem la călărie tineri de vârsta dumneavoastră și chiar mai mari până în 18-20 de ani și apoi vizite în cadrul Hergheliei și plimbări cu trăsura prin Herghelie. V-ați gândit să inițiați un curs de călărie adresat copiilor? Sigur că da, mai devreme am specificat treaba asta. Sunt copii din satele limitrofe și am dorit chiar să vină mai mulți copii să se alăture creșterii caului și practicării acestui sport. V-ar încânta un parteneriat cu școala pentru ca elevii să ajute efectiv la dezvoltarea acestui punct turistic pe viitor? Pe noi ne încântă un asemenea parteneriat, dar nu știm dacă din partea școlii există o asemenea dorință. Pentru că, din câte observăm, la călărie vin decât copii din alte comune, nu din comuna Sperișor. Dacă puteți ajuta și să vină copii la călărie și chiar la stăpânirea acestei tehnologii, acestei caului, ar fi cu atât mai mult încântat. Vă mulțumim frumos pentru timpul acordat. Nu aveți